Crème brûlée cu mure, gătim cu căsuța mea din produse lactate naturale de calitate. Pasăm 100 grame mure, împreună cu 80 grame zahăr. Trecem amestecul printr-o sită. Peste piure adăugăm 8 gălbenușuri, turnăm 500 ml frișcă grasă și amestecăm cu un tel. Într-o formă încăpătoare așezăm forme pentru crème brûlée, turnăm în plutură. Turnăm apă clocotită în forma mai mare și dăm la cuptor pentru o oră. Scoatem cremele de la cuptor și dăm la frigider pentru 30 de minute. Presurăm cu zahăr brun. Topim zahărul cu un arzător. Decorăm cu mure proaspete și savurăm cu plăcere. Iar noi vă mulțumim pentru vizionare. Poftă bună!